Salut, oameni buni! Azi vom face un vlog. Este primul meu vlog de pe canal. Adonis se cuvinte. El e Adonis. Și depinde. Vă rog frumos, nu uitați să dați like, coment. Mai da, nu? Abonați-vă dacă vreți. Acolo mai este un copil, dar nu-i dau numele că e frică să apară în video. Știu, vorbește mai tare. Serios, vorbește mai tare, că nu Bine! Așa. Ok. Și azi, Adonis, despre ce o să vorbim. O să vă arătăm cam ce o să vorbim despre ce cam facem noi în fiecare zi. De exemplu, Adonis nu știe ce am făcut alaltăieri cu încă doi copii. Înainte să vii tu afară. Deci, unul șuta cu mingea și noi stăteam pe niște scări ca să o prindem. Și-o dat odată într-un geam. Iu, de-a n-a fost vina noastră. Și dacă aveți provocări nebune să ziceți fă în comentarii. O să vă las Skype-ul meu, Adonis main coach. Adonis să-mi reamintești la final să le zic Skype-ul. Și îmi ziceți acolo, îmi scrieți provocările și îmi ziceți ce provocări vreți. Sau dacă vreți să fac provocări nebune. Ok. La 10 like-uri voi posta următorul episod, fiindcă este primul meu video de pe canal. Și nu mai am alt canal. O să fac și gaming. Da? Câteodată, mai rar. Câteodată. Vom filma numai 3 săptămâni în România. Iar apoi în Germania. Să rămânem. Și de acolo voi face niște teste. Să vă zic da, ce dulciuri din Germania sunt bune și care puteți să vi le cumpărați. Ca și un fel de test KitKat, numai că nu sunt KitKat-uri, că sunt ciocolăți simple. Soarta. Ok. Mai avem și oameni, dar nu-i nimic. Apropo, băiatul ăla care a fost aici, n-am apucat să pun camera pe el, îl cheamă Bogdan Valentin Filip. Pe Facebook Filip Bogdan Valentin sau oricum ar fi. Un copil gras. Dați acolo, e unul gras, sigur n-aveți cum să ratați. Și e frică să apară într-o cameră, Doamne ferice copil. Hai dați să stăm un pic pe bară. Vlogării cum pune să filmează. Știu. Hai, fă. Nu știu cât vom filma, stăm un pic pe bară. Mai povestim. Vedeți cum pic Adonis. Da, să vă arăt o mașină. Canalul o să-l vedeți acolo când o să vedeți că videoul va apare jos canalul dacă nu știți. Dacă vă interesează, sunt abonat și la X, Slader, Max și Punct și Max și altele. Și la Elias Vlog. Numai tu. Eu nu m-am uitat încă la ăla. Dar o să mă uit și probabil mă abonez eu. Dacă întrebați, eu filmez cu camera din față. Și cum fac să filmez? Am un selfie stick în mână. Bravo. Știu. N-am altceva cu ce să filmez. Soarta. Și voi face și Cleverbot. Dacă vreți. Vine la mine. Numai trebuie să facem... Vine la mine. Nu, știu cum să facem, ca să facem via afară cu telefonul. Ai net pe telefon? Da. Ok. Și ai date, nu? Da. Ok. Și intrăm pe Cleverbot pe telefon. Și eu filmez pe telefonul meu, filmez telefonul tău. Așa e mai ușor. Nu mă duc. Dar și la tine dacă vin. Uitați-vă la Adonis. Ok. Mă, să nu uiți de Skype. Da, Skype-ul. Pe mine pe Skype mă cheamă. Vă las și într-un comentariu, vă scriu pe acolo. Mă cheamă Dragoș Nechita 2005. Așa să căutați, eu vă dau accept. Vă scriu și în descriere. Vă las numele și în descriere. Adonis, zile și tu Skype-ul tău, că eu o să fii partenerul meu. N-are Skype eu. Nu, numai Facebook, Adonis Răzmeveș, n-are nicio poză. Ba, nu văd că am și Skype, dar... Hai să stăm la umbră, că e prea cald aici și să vede nasol. Am și Skype, dar nu acum, la un moment dat îl zic. Data viitoare când mai filmez, vin cu rolele și vă arăt niște căzături epice, pentru că n-am frâne la role.
Dacă strângem 10 like-uri la acest episod, o să pună mâine altul. Serios, chiar pun. Și o să-l vă dau și Skype-ul meu. Dacă azi fac 10 like-uri și minim un abonat și 0 abonați, dacă am 10 like-uri, mâine pun altul. Sau când am 10 like-uri. Începător, fă oameni, n-ai ce face. Dacă mai aveam multe de astea, știi, ziceam și-o pe acolo, 1000 de like-uri, dar nu, bă, e primul video. N-aveți la ce să dați 1000 de like-uri, că nu. N-am făcut mai nimic interesant. Tot asta a fost un videoclip informativ. Suntem câine. E, un cățel. Frumos. Adonis râde și face cuțu-cuțu. Uitați-vă la el. Și Iasmin are varicelă. Și cu el să facem Cu o fată care nu-i fată, dar de fapt e băiat, dar de fapt e fată. Și e blondă. Și e blondă și are păr de prostă. Probabil o să cam râdeți de aia pentru că e blondă. Și are o voce răgușită. Da. Și face Domnul cam sună? multe prostii de alea. Și pică cam pe pământ drept. Și fuge ca naiba. Ia. Uită-l-ai pe Bogdan Valentin acolo. Ok. No, bun. Probabil că nu l-ați văzut. Avem 6 minute. Nu l-am văzut! Taci, mă! Ok, atât pentru Hai să azi. cântăm, Mania! Cam atât pentru astăzi. Dacă îmi dați 20, dacă fac 20 de like-uri, cânt orice piesă. Și 10. Și 10 Nu, like-uri. la 10 nu cânt, mă. La 10 like-uri pune următorul episod, dar fără mine. La 20 pun următorul episod și cu tine, dacă ești posibil să fim și cu tine. Ei, cam atât pentru azi. La revedere! Zi și tu, mă, pa! Pa, bă!